Éveille-toi, Rouman, du sommeil de la mort, dans lequel t'ont plongé les barbares tyrans. Maintenant ou jamais, construis-toi un autre destin, devant lequel se prosterneront aussi tes cruels ennemis. Maintenant ou jamais, apportons l'épreuve au monde, que dans ses veines coule toujours un sang roman, et que dans nos cœurs nous gardons avec fierté un nom, triomphant dans les batailles, le nom de Traian. Regardez, ombre grandieuse, Michel, Stéphane, Corvin, la nation roumaine, vos arrière-petits-enfants, avec les bras armés, avec votre feu dans les veines, tous crient une vie en liberté ou la mort. Prêtre avec la croix devant, car l'armée est chrétienne, sa devise est liberté et son but est sacré. Mieux vaut mourir glorieusement en combat que d'être à nouveau des esclaves sur notre terre ancienne. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarii de tirani. Acum ori niciodată croiește-ți altă soarte, la care să se închine și cruzii tăi dușmani. Acum ori niciodată să dăm dovezi în lume că n-aste mâini mai curge un sânge de romani și că la noastre piepturi păstrăm cu fană nume, triumfător în lupte, un nume de Traian. Priviți, mărețe umbre, Mihai, Ștefan, Corvine, româna națiune, ai voștri strănepoți. Cu brațele armate, cu focul vostru în vine, viață în libertate, ori moarte, strigă toți. Preoți cu crucea în frunte, căci oastea e creștină, deviza e libertate și scopul ei prea sfânt. Murim mai bine în luptă, cu glorie de plină, decât să fim sclavi iarăși în vechiul nostru pământ. Deșteaptă-te, române, din somnul cel de moarte, în care te adânciră barbarul de tirani. Acum, ori niciodată, croiește-ți altă soartă, la care să se închine și cruzii tăi, urmări.